venit la un nou episod de Minecraft. Astăzi vă voi prezenta Clash Royale, o luptă în care voi invoca niște într-o arenă. Aoleu, e de survival. Nici o grijă. Mamă! Endul și deșertul. Și jungla. Wow. Voi da pe settings. Să văd dacă am... Ce? Nu pot să o fac de... Hai cu o este pe lume. Voi face asta discret. Continui. Hard. Și acum va începe bătălia dintre un zombie și un golden. Și un golden. Bătălia va fi excelentă. Cu apa. Ce? Îmi place să fac așa gheață. Jungla. Asta e pe multiplayer. Să se spawneze mai mulți playeri. Acum să înceapă bătălia. Așa. De pe creeper. Villager. Și gold. Golden gold. Pumpkin. Ok. Prima luptă. Prima luptă va fi... Ce zici tu? Prima luptă va fi urs polar versus... Boboda. Știi ce părere are tati de jocurile pe calculator, că strică creierașul? Deci ar trebui să te mai uiți și tu la televizor. Mai punem mâna, mai facem uitare mari aritmetică, nu știu de care.
Da. Mă întreb dacă pun creeperul ăsta în O foc, altă ce se plată pentru întâmplă? el, bă, poți să mai iei o bere, Timișoara. Creeper? Da, să dau eu banii. Să dau eu 5 Două bere, două Mă bere. rog, două. Dar nu garantă una. Băi, șoricel, ia-mă de aici că te mănânc. Păi, șoricel. Mă întreb ce se Adică întâmplă. Hai, lasă, mai bine ce mai e. Ce? Și dă o apă plată să ține Da, aici apă la plată, parcă. da, da. Borsec îi place da. la ultima lui. Da, ori, da. Să vedem ce... Am ars un creeper. Wow, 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 wow. Nu-mi vine să cred că am făcut-o. Wow, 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 câte paturi? Wow. O casă să văd ce e în ea. Wow! Fight! Ce ai făcut? Da na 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 na. Stați că Minecraft-ul a luat ăla.